fii copil. Ce bine e să fii copil, să ai priviri nevinovate. În tot ce faci să fii umil, cu prietenii drăguți gentili, lipsit de orice răutate. Ce bine e să fii copil, să porți în suflet bucuria, să-ți fie cugetul fragil de neîntinat de-a lumii stil, ce poartă în sânul ei mândria. Să fii ca el de fericit, creștine cum e copilașul, când știi că și tu ești iubit de un braț de tată ocrotit, oricât te arată ca vrășmașul. La răutate, fii ca el, cum el e gata de iertare. Iar dacă nu trăiești la fel, în noul strălucit castel, în cer nu vei primi iertare. El nu-i viclean, nici prefăcut, cum deseori maturizarea. Ascunde sub privind de lut, fățărnicit de necrezut, fără să știe adunarea. Ce bine să fii copilaș, cu sentimente naturale, să-l poți iubi și pe vrășmaș, să fii cu adevărat urmaș pe-a mântuirii net pe cale, să fii ca cel din nou născut, din duh, din apă, din iubire, căci dacă nu ești fiu pierdut, căci n-ai uitat, n-ai voit și n-ai crezut în Domnul Marea Mântuire, căci Dumnezeu e sfânt și drept, iar răsplătirea Lui e mare la toți acei de pe pământ ce-au ascultat de-a Lui cuvânt în orice împrejurare. Căci tânăr cu adevărat e caracterul Lui, să-ți fie cugetul curat și simțământul nepătat de Duhul Lumii învechit. Să fii ca Abel, nu ca ei, ca Iosif, nu ca Absalom, ca tânărul Beniamin, iubit de Tatăl Său Divin. Să fii adevăratul om, să fii așa ca Samuel în templul altar să stai, în rugăciuni ca Daniel, să fii ca Timotei model, exemplu tuturor să dai. Să fii ca tânărul voinic, să învingi pe Goliat cel rău. Să fii tu fiul cel mai mic, întotdeauna nimic, căci mare este Tatăl tău. Să fii ca și Isaac supus, să urci cu lemnele în spate, căci fiecare avem de dus o cruce la Golgota sus, așa ca întâi nostru frate. Surori, n-ați vrea să fiți și voi așa ca tinerii Scripturii, să fiți ca fața de la oi, sau ca Estera în război, luptând cu duhurile urii. Să fiți ca roaba lui Naman, așa ca tânăra miloasă. Să fiți ca sora lui Laban, dar pentru soțul ei frumoasă. Să fiți ca Marta, gospodine, ca Lidia, ascultătoare, luând uleiul cu măsline, să-l așteptați pe cel ce vine, așa ca cele cinci fecioare. Să fiți Maria în iubire, spărgândarea inimii ulcior, pentru Iisus ceresc cu mire, dorind mereu sa venire, primiți spre cer în sus cu dor. Să fiți ca tânăra aleasă, ca păzitoarea de la vie, să fiți a mirelui mireasă, cu aină calmă și frumoasă, la nunta cea din veșnicie. Iar dacă nu vei fi așa, ca un copil la răutate, cu niciun chip nu vei intra la nunta ce se va serba sus în cereștile palate. Fă, Doamne, o cercetare vie, fă-ne după chipul Tău, dezbracă-ne de orice mândrie, să fim a Ta împărăție, cu noi să fie Dumnezeu. Cuvântul Tău fă-l să pătrundă în fiecare pe deplin, prin însă cerească umbră, cei ce au să-și răspundă cu aleluia și amin. Fă să purtăm a Ta statură, învățătura Ta, Iisuse, îmbracă-ne cu a Ta natură, cu același zel și armătură, pe calea
care tu te-ai dus. Să semănăm în toate ție, să fim ai cerului eroi, să fim fântâni cu ape vie. Iubirea ta din veșnicie să ardă neîncetat în noi, să avem aceeași țintă în față, privirea numai înainte. Cum tu ți-ai dat a ta viață și ai biruit a morții ceață, să fim aceeași ființă minte, să fim copii tăi părinte, a tale fiice și ai tăi fii, împodobiți cu haine sfinte, aprinși de flacăra fierbinte, cu râvnă să-ți putem sluji. Iar până când vădea vom norul în strălucita slavei tale, trimite-ne în piept viorul, pe Duhul Sfânt, mângâietorul, lumină pe a noastră cale.